Salutare! Cu toții am auzit despre supraînsămânțare, dar tu știi ce este, cum se face și când se face? Dacă nu știi, haideți să vedem în minutele următoare cum se face și cum o voi face eu astăzi pe peluza low cost. Supraînsămânțarea este unul din procesele importante de mentenanță care trebuie efectuate în peluza voastră. Acesta se face pentru împrospătarea peluzei prin adăugarea de semințe și acoperirea lor cu un substrat. În principiu, o peluză se reîmprospătează la 2-3 ani de zile, dacă toate lucrurile au fost ok și nu au fost boli, nu a suferit din cauza caniculei sau a buruienilor. Supraînsămânțarea este ideal să fie făcută toamna și primăvara, pentru că sunt temperaturi ideale, nu sunt nici prea reci, nici prea calde, respectiv nu avem îngheț, nu avem caniculă. Gazonul știm cu toții că el se dezvoltă foarte bine în jurul temperaturii de 20 de grade, iar noaptea numai puțin de 8 grade. Eu recomand în principiu să faceți toamna, deoarece temperaturile sunt mai calde. Primăvara, de exemplu, solul este mai rece, se încălzește mai greu, germinarea este întârziată. În schimb, toamna, respectiv luna septembrie, solul este cald, are căldură înmagazinată de peste vară și condițiile sunt optime pentru germinare. Supraînsămânțarea gazonului recomand să o faceți întotdeauna după o scarificare a acestuia. Ce semințe folosim pentru supraînsămânțare? Cel mai important este să folosim aceleași semințe sau, dacă nu aceleași semințe, aceleași specii. Pentru că altfel veți avea pâlcuri de gazon crescute dintr-un soi amestecat cu celălalt și se va vedea urât. Practic veți avea un fel de 101 dalmațieni în gazonul vostru. Dar dacă la supraînsămânțare dorești să schimbi specia dominantă din gazon, atunci vei folosi lamele, vei scarifica foarte agresiv, vei tunde foarte jos ca să scoți foarte mult din iarba existentă, ca mai apoi să vii cu semințele care dorești să le pui în gazon ca să dai noua specie. De exemplu, dacă vrei să schimbi festuca rundinaceae cu Lolium perenne, va trebui să scarifici foarte agresiv, pentru că festuca rundinaceae este o specie dominantă, este mai dominantă decât Lolium perenne. Și ca să scapi de ea va trebui să insisti. În schimb, dacă dorești să scapi de Lolium perenne și să pui festuca arundinaceae, este la fel de necesar să scarifici cu lame, dar venind cu semințele noi de festuca arundinaceae, acestea vor lua locul treptat Loliumului perenne. Deci este ușor să treci de la un gazon sport, să spunem, cum se spune popular, care conține Lolium perenne, la un gazon de secetă care conține festuca arundinaceae, dar este mai greu să treci de la un gazon de secetă la un gazon sport. Nu este imposibil, doar că probabil va mai trebui să repeți această operațiune de supraînsămânțare în sezonul următor. Supraînsămânțarea poate fi totală sau locală. Locală atunci când avem locuri unde am avut buruieni sau a fost o boală, punem câteva semințe, acoperim cu substrat și lăsăm așa, udăm cât să menținem umed, în restul gazonului nu vom interveni, pentru că lucrurile sunt ok. Sau totală, cum voi face eu astăzi, unde voi da un plus de atenție golurilor rămase în urma buruienilor și a bolilor, iar în rest voi supraînsămânța normal. Ca și doză voi folosi undeva la 25-30 de grame pe metru pătrat. Dacă este o supraînsămânțare care presupune schimbarea speciei sau este în urma unei scarificări mai agresive, vă recomand să folosiți 40-50 de grame de semințe, practic doza de însămânțare. O parte din aceste semințe, bineînțeles că se vor pierde, nu vor germina în totalitate, dar lucrul acesta ni-l asumăm. Nu-i așa? Pentru un gazon facem orice. Totuși, dacă gazonul tău are nevoie de o supraînsămânțare ușoară, îți recomand să nu folosești doza de însămânțare. Nici prea multe semințe nu sunt bune. Pentru supraînsămânțare va trebui să tunzi mai jos cu 1-2 cm față de cât tunzi normal și va trebui să scarifici cu lame sau sârme în funcție de care este gradul de uscătură din gazonul tău sau ce tip de supraînsămânțare vrei să faci. Cum menționam anterior, fie ușoară, fie locală sau
vrei să schimbi specia dominantă din gazon. Haideți să vă spun cum voi proceda eu. Voi face o supraînsămânțare totală cu un plus de atenție pe zonele în care am avut boală sau au fost buruieni și nu s-au acoperit de iarbă. Vreo 2-3 săptămâni de zile l-am tuns în permanență la 4 cm de la 6, arată destul de firav și a revenit cât de cât, dar mă va ajuta astăzi să pot să-l tund la 3, ca pe viitor să pot să-l țin undeva la 4-5 cm în funcție de anotimp. Primăvara-toamna la 4, vara la 5 cm. Acum, după ce l-am tuns, voi scarifica cu lame. Pentru început voi încerca la prima treaptă, voi vedea dacă este ok, dacă nu scoate mult verde. Asta este și foarte important, cantitatea de verdeață, să spunem așa, din total uscătură să nu fie mai mare de 20%. Dacă nu va scoate verde, voi încerca și treapta a doua, astfel încât să găsesc optimul pentru peluza mea. După ce am scarificat, am adunat iarba, iar resturile care au scăpat de la greblat le voi aduna cu mașina de tuns. Voi mai trece încă o dată la 3 cm cu mașina. După ce am trecut și cu mașina, voi aplica semințele cu un plus de atenție pe zonele care sunt mai golașe, zonele unde am avut fie buruiană, fie a fost boală. Ca semințe voi folosi Barenbrug Quick Repair SOS Super Overseeding. Sunt niște semințe dedicate pentru supraînsămânțare. Sunt compuse din două varietăți de lolium perenne. Aceste semințe vi le recomand să le folosiți dacă aveți lolium perenne în gazon. Dacă aveți festuc carolinacea, clar nu le veți folosi, pentru că lolium perenne diferă ca și textură și culoare de festuca și veți avea pâlcuri în gazon. Voi insista momentan manual pe zonele unde sunt golurile mai mari, iar apoi voi distribui uniform. După ce am aplicat semințele, voi pregăti un top dressing din pământ negru, nisip și substrat de la Glamoflor. După ce voi tăvălugi, voi aplica și fertilizantul Starter New Grass de la Landscaper, un fertilizant care va ajuta gazonul să germineze cât mai repede și să-și dezvolte rapid rădăcinile, astfel încât să fie pregătit pentru iarnă.
terminat de supraînsămânțat gazonul, arată perfect. Acum rămâne doar să îl irig și să ne ajutăm de vreme. Nu uitați că un gazon frumos tot anul se pregătește cu o toamnă înainte.